Unul dintre gorjenii ale căror terenuri au fost expropiate pentru construirea centurii Târgu Jiului așteaptă de 7 ani să fie despăgubit. Maximilian Graben se luptă cu morile de vânt după ce autoritățile statului au trecut greșit numele și numărul cadastral al rudei pe care o reprezintă. Bărbatul a trimis 10 de adrese, a mers în audiențe și a ajuns chiar și în instanță. Eroarea constă în hotărârea de guvern 689 din 2014, care la poziția 341 are date greșite. În loc de numele proprietarului, v-am arătat actul de proprietate, e trecută altă persoană care e decedată, seamănă la nume cu tatăl meu, dar el e decedat, iar celelalte numere, de tarla, parcelă, nu corespund nici măcar cu ale tatălui meu. Deci e făcută greșeala intenționat de cineva care a trimis către departamentul care a centralizat datele către primul ministru și deci domnul Victor Ponta a emis o hotărâre de guvern greșită. Am încercat, conform legilor în vigoare, să scriu la primul ministru, am scris 2-3 scrisori, n-am primit niciun răspuns. A fost perioada aia cu incendiul de la colectiv, toate alea, n-am primit niciun răspuns. În ordonanță se prevedea ca CNAIR-ul București să stabilească o comisie care să rectifice și să corecteze toate greșelile. La vremea aceea, în 2015-16, am fost cu fiul meu în București la CNAIR, încă nu se, nici nu știau că trebuie să întocmească, în 2017 încă nu știau să întocmească. Am făcut scris și la firma care era subcontractată de la Timișoara, Vescad. Firma de la Timișoara mi-a trimis răspuns că se va da o altă ordonanță de guvern și a rămas totul ca în tren. Am făcut cereri și la primărie și adrese și nu știu ce, n-am primit niciun răspuns nici de la primărie. Ce mi s-a spus de la DRPD Craiova, Direcția asta regională de drumuri și poduri Craiova, că ei nu pot să continuă lucrările, că n-au planurile parcelare eliberate de primărie și avizate de OCPI, că sunt tot felul de greșeli, suprapune și aici mi se pare că mi-au simulat o suprapunere. În ultimii 7 ani, gorjeanul a bătut toate instituțiile care aveau atribuții în sensul problemei pe care o întâmpina. Vremea a trecut, dar problema a rămas. În instanță au început să se facă tot felul de greșeli. Când am ajuns cu procesul la faza de expertiză topografică, expertiză tehnică și economică, mi-au dat un expert topograf care nu mai figura în tabloul experților de un an de zile. În cazul ăsta am suspendat procesul, pentru că cei doi experți cerea, domne, dă-ne 100 de milioane, că noi atât trebuie să primim, cum să-ți dau 100 de milioane când n-are rost, am suspendat procesul. Am făcut un alt proces, tot la tribunal, și am cerut mai multe capete de cerere, dar mi l-a dejuns. Anulat. Deci terenul ăsta nu e al fiului meu, care e trecut în... Nu e al persoanei din acea... Din hotărârea de guvern. Practic, dumneavoastră, nu sunteți în tabelul acela. Nu e fiul, da, nu sunt în tabelul acela. Și anomaliile nu se opresc aici. Terenul încurcat în acte a fost evaluat la 5 euro pe metru pătrat, în timp ce vecinii au primit sume și de 4 ori mai mari, fără o explicație plauzibilă. Am mine pe toată tarlaua de 700 de metri, toată parcela de 704 metri, cât a fost inițial calculată, au prevăzut 18.000 de lei. Deci cât pe metru, practic? Vreo 5 euro pe metru, deși în zonă s-a vândut și cu 35-40. Iar la vecinii au fost mai aproape de realitate. El a fost polițist la cercetări penale, frizer, polițist. Lui a dat mai aproape de realitate. Pe 1200 i-a dat vreo 122 de milioane, un miliard și ceva. Cât pe metru? Cam 20 de euro pe metru. Deci o diferență de 4 ori mai mult. De 4 ori mai mult. Bineînțeles că și acolo în capăt a fost un polițist care a fost primul despăgubit.
Omul nu-i de vină, nici el, nici el, nu sunt de vină. Lor li s-a dat mai aproape de realitate. Maximilian Graben a ajuns până la Înalta Curte de Casație și Justiție în încercarea de a remedia eroarea făcută în momentul în care guvernul a publicat lista cu cei care urmau să fie expropriați. La curte a durat 3 ani de zile procesul, mi l-au ținut pe acolo. Deși eu v-am spus că am urmărit acolo și nu intrau mai mult de 6 persoane la zi la curte. La Înalta Curte. La Înalta Curte, deci nu se justifica să țină 3 ani, dar mă rog, e treaba lor, ei știi ce au pe acolo. Și mi-au spus că n-am trecut motivele și mi-au anulat și ei. Deci terenul ăsta... Păi care este? Fiul meu e pus în situația de a plăti impozit. Mai am aici o situație similară din altă comună, de a plăti impozit pentru că nu pot să fac dezmembrarea terenului. El nefiind trecut expropiat, măsurătorile nu avansează, pentru că planurile parcelare s-au făcut doar parțial. Gorjanul face apel la instituțiile statului să se implice în elucidarea problemelor apărute din momentul în care a demarat proiectul centurii de la Târgu Jiu. Nu știu ce să mai fac. Eu cred că cel mai bine ar fi să vă solicit și dumneavoastră, dacă vreți să dați pe post, ar fi bine, să intervină organele statului, Curtea de Conturi, DNA-ul ăsta, să verifice toată centura, că pe toate sunt nereguli, nu sunt eu singurul nemulțumit. SRI-ul să culeagă informații. Documentația făcută pe genunchi pentru proiectul centurii Târgu Jiului a creat numeroase probleme proprietarilor, mulți dintre ei căutându-și dreptatea în instanță.